Bă, nu ce se întâmpla, mă, au dat o eroare. N-am filmat, mă, nimic, ca mă. Fie dat cum răspund, dai că vă arăt acum, tipa aia care am vrut să vă arăt. Uite. Arată bine, tipa. Bă, nu ce se întâmpla, bă, nu s-a filmat. Da? Las, că am avut o comandă lăsat, aici, pe acordul Curicii 4. A fost din o distanță de 550 de metri. Arată bine, domnișoară, domnișoară, domnișoară. Hai să ne vedem de seară, știți melodia, nu? Dacă arată așa de bine, bă, fetele astea frumoase, sunt frumoase în felul lor. Ei bine, înainte de a-mi da drumul, la cameră trebuie să o mai analizez, te mai uit la ea. Că mai apare, dificil, mai apare tot felul de chestii. Uite ce o domnișoară, mă, mă. Asta-i, bă, fetele-s frumoase, are ce arăta, dar noi cu cine mândrim? Conii, fetele se mândresc cu două, ele se mândresc cu frumusețea. Noi suntem unii urât, vinem prin gropi. Asta trebuie să o iau pe bicicletă, că am de mers. Tot la McDonald's o iau și mă duc pe Ardealul. Știți melodia cu tu Ardeal, tu Ardeal, noi suntem moșteni, noi suntem, noi suntem templu sfânt. Moșești cu melodia. Ai, nu știu ce să mai zic, când mai faci, bă, ce să mai crezi cu lumea asta ciudată. Ați niște copilul, mă spun mai, drăguțul. Tot am depărtat un pic, dar... Tot la McDonald's trebuie să-mi iau comanda. Asta e! O țin din McDonald's în McDonald's. Atât am avut comenzi numai de la McDonald's aproape. Nu știu, vom vedea. Ce o fi, ce o fi, o fi, o fi. Cum îmi spune? Ce-o fi, o fi. Așa, bă, mergeți ca disperați, bă. Vedeți că omul vrea să treacă, voi mergeți ca oile. Viu, viu, viu. Accelerați ca aerieni. Asta e, fratele, ia uite, dat-o mișoară. What the fuck? Vă arăt așa de... Ai vă intrat? Am arătat-o un pic, așa din afară, din viteză. E frumoasă fata, n-am ce zice, arăta bine. Băi, o fată, sunt fete frumoase, arată bine. Sunt fete și urâte, care arată și ele bine, dar la față... Zero, adică arată urâțic. Îți urâțele la față, dar frumoase la corp. La unele... Deci sunt trei tipuri de categorii de fete. Fete frumoase, care întorc privirea bărbaților. A doua, tipuri de femei, adică femei urâte la față și frumoase la corp. Și al treilea tip de categorii, în ambele părți, adică și la corp și la față. Deci,
când dai numai la, ai la față, hai că mai treci pe vederea. Are un corp frumos, tra-la-la, bla bla bla. Dar când nu ești o fată din aia urățică, urățică, nu urățică, urât, urât. Când fete urâte și la corp frumos, da? Fiecare... Am vrut cu norocul lui, fiecare cu ale lui. Fiecare frumoasă, fiecare fată frumoasă, fie lui. Hai că o să răcim mâncarea. Hai că mă duc și eu sus la comandă. Hai bă, o leacă. Tu leacă, nu ți-am pus telefon. Nu ești nebun? Telefonul meu a stat pe borsetă. Cât am fost o plecat. Ești nebun? Da. Hai că vedem ce mai e pe sus. Că acum opresc camera și revenim ca să vă duc că am eu comanda asta. Am revenit din nou aici. Vom merge pe strada Ardealului, cum se spune în melodia aia, tu Ardeal, tu Ardeal, noi suntem ofte. Mergem acolo frumos, lăsăm comanda, scăpăm de ea și după aia mai luăm alta. Scăpăm de ea cât mai rapid. I-am închis gura la icoana asta de pe GPS. Facem dreapta frumos pe aici și mergem. Așa. Mergem tot înainte și trebuie să ajungem pe Ardeale. Ia să ne asigurăm că totul e ok. Să putem trece. Hai că noi putem trece, că avem viteză noi. Noi deja eram încă pas înainte. Da? Imediat se rezolvă. Vedem. Hai să ne asigurăm. Tot las oamenii să trec și eu. Eu dacă se poate, de ce să nu o fac?
asigurăm că nu vine vreo mașină. Ce frumos este aici, în cartierul ăsta. Sunt frumos, sunt case frumoase pe aici. Să-ți faci o casă pe niște străzi din asta. Așa, multe doresc case pe aici, dar sunt scumpi. Nu știu cât o fi de apret în așa, dar eu nu am pe o casă pe aici. Da? Nu, ce frumoase case pe aici, prin cartierul ăsta. Nu-i cartier de vile, nu-i cartier de aia, dar un fel de cartieraș, cum ar fi, dau un exemplu, Tachi. La Tachi mare, cartierul ăla. Îți casi pe acolo mai mult. Pe aici sunt așa împrășteate, una acolo, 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 nu sunt așa multe ca în Tachi. În Tachi ai casi, slavă Domnului. Dumneata păsări, pe aici oamenii și au păsări, au... Au lemne, au din alea. Nu chiar trebuie să... Dar n-ai cum, n-ai nimic la ce trebuiești lemne, că doar ești la aproape de oraș, ești la ce aproape de oraș, ești chiar în oraș. Și aici... acolo, băi! Stai acolo, măi, omule! Ce grăbi, măi! Civilizat! Iar dealul! Am luat un pic greșit drumul, puteam mai întorc înapoi. Hai să vedem ce o să iasă. Haideți să vedem ce are mama nevoie. Ia să vedem, să vedem.
Ia să vedem. Ce loc aveam și ce scară, că nu mai știu exact. Salut! Hai că mergem pe Ardeal să ne facem de sandal. Vedem și noi ce frumos e, ce e frumos pe aici. Asta să vedem ce scară are, că ne-am uitat, dar... Scara ce? Asta e de la dă. Hai să vedem ce... Apartament Luga. Mă, pisoaie, bă, ce faci, mă, pisoaie? Pisoaiaș. Foarte bună. Mă arăt. Stai că tu ești pe comentă, dar stai. Stai la să se... Uite, nu ești pe comand. Ah, mă miram și eu. Că n-am făcut eu 14 pe comand până acum. Să vedem ce o să iasă. Hai că mergem până la localia să nu uităm, că după aia... Uite așa. Hai că mergem încă spre centru, să vedem. Mergem spre centru. Uite așa, am mai livrat, am făcut 14 comenzi până acum. Hai să lăsăm pe domnul APP, APP, ca apoi.
Așa, domnul Alexei, nu? Sau cum îi spune lui? E, dar ce vânt bate, bă! Bă, vântule, bă! Vântule, oprește-te, oleacă, vântule! Ce melodia, melodia lui vântul, vârtul, vântul, vârtul, cum îi spune ăla? Ha, uite! Opa! Sus! Așa! Venim, traducem minunata comandă cu numărul 15. Bă, avem comanda cu numărul 15. Deci, vreau să mă scap de ea. Vreau să mă scap de ea. Ia să vedem, pot să intru pe aici. Ce spune asta, bă? Se virează ușor dreapta, te-ai țăcăin la cap, bă? A, bă, ăsta știi ce faci, bă? Te bagi în stânga, faci dreapta, faci stânga, faci dreapta. Nici tu nu știi ce vrei, așa, nu le. A, mi-e mai cad, omule, ăsta știi ce face. Ați văzut, bă, oameni buni. Sunt unii care te mai zic dreapta sau la stânga. Dreapta, stânga. A, ăștia parcă sunt aerieni, bă, frate. Unii, dintre ei. A, mi-e mai cad, omule, să fie șofer din ăștia ciudați. Da. Altul. Ce te grăbești, bă? Lasă să mă dau o leac pe dreapta, nu clanxona și mă spăria. Doamne, mai cad, oameni. Da, mergi și cu viteză pe aici, bă, nu puteți să țineți 30 la oră, aveți 50 pe aici. Aia să n-ai vreun copil pe aici, nu știi până iese și după aia o luat razna. Bă, dar ce aerieni sunt, bă, ăștia, bă. Dar ce s-o leacă în pro-urechi pe aici, bă, o viteză pe aici. Se crede la raliu. Hai de mine, fă de mine. Nu s-a uscat totul mine. Nu mai iubirea, doar iubirea. Bă, mâine văd, mă duc mâine la băiețea să mă montez ăla, că stau azi, n-am avut timp să ajung la ei. Toată zic, mă duc. Să de dus, nu m-am mai dus. Azi. Când dacă mă duceam, nimeni la alea lui mama. Ia să vedem. Mai mergem un pic și dăm de bloc. 42. Mai mergem un pic. Nu, aici la următorul, cred.
cred că aici trebuie să intru eu, pe gangul ăsta. Atunci aici trebuie să fac dreapta. Pe aici, pe undeva trebuie să fie blocul. Ia să vedem. Ăsta, ochi. Ia să verificăm. Ia. Ce bă, am spăriat eu. Larisa Balait o cheamă. Bă, curtule, bă! N-am, bă, nimica, bă, n-am! N-am nimica! Trebuie să-mi plătească clientul 31, 34. N-am! Miroase? Știu că miroase ceva bun în Gherdan, da? N-am, pentru tine n-am. Până tu ai inventat fet shop-ul, sex shop-ul ăsta, fet shop-ul. Pentru voi, mai durează. Mersi mult, poftă bună! Vă învăț o șmecherie. Dacă aveți, vă învăț o șmecherie, să știți la mine. Dacă aveți, să dați restul corect, să dai rest, primești și tips. Dacă n-ai să dai rest, tips nu prea primești. Vă spun eu că știu mai bine. Ia uite, cred că mă duc pe Vasile Alexandri. Ce am zis? Vasile Alexandri, Spiru Haret. Ce să zic eu acum? Care-i treaba, bă, cu tulică? Trebuie să o iau pe aici ca să arungă. Se iau și așa? Dacă era... Nu am ajuns dimineață, dar n-am. Sâmbătă-i cu hârlanul, sâmbătuării. Și duminică, da, am luat. Hai mă, dă-te mă de aici mă, fița-i mutră.
că nu-i de tine aici. Mergem la restaurant, să vedem. Nu, da, mă, uite acolo. Uite acolo. Du-te. Du-te, mă. Mă, n-auzi. Hai, dă-te, dă-te că nu-i pentru tine, aici n-am pentru tine nimica. Îmi lasă bine înghiozdanul meu și să ține după mine. Bă, o miroase bine, bă, înghiozdan. Până la client, dacă n-ai fost cu fază. Nu am toarce. Eu, n-am smut în cap. N-am crezut că șoferul vrea să mă ies mine, dar vreau să-mi toarc. Fac și așa daun, ia uite. Fac și eu la raliu, bă, nu vezi că fac și eu raliu? Ia uite, eu fac raliu bicicletei. Ia uite, și eu fac la raliu, ia uite. A, uite, merimete, ce frumos e afară. S-a făcut frumos. Față de cum a fost atât, a plouat o leacă. Dar a fost bine că a plouat. S-a mai răcorit o leacă. Tot vă grăbiți atâta. Bă, mă enervat ăștia, bă, de la curtea vechi. N-au palmă. Comanda mea a făcut-o repede, dar s-au încurcat bonurile și au luat curierii lor, au luat bonul fiscal. Curierii lor au luat bonul fiscal pe al meu, nu încurcat și și am stat să aștept bonul ăla să vină cu el înapoi. Dar am stat vreo 10 minute, 10 minute până mi-a venit. Acum mă plictisesc, mi-am zis că se răcește comanda. Da? Ia să vedem și noi. Acum mergem să luăm o comandă de la Double Donor din centru. La Double Donor luăm o comandă. Și după aia vedem unde o ducem, că nu mai știu. Am văzut câteva de o play comanda. Dar nu m-am uitat să văd unde o duc. Am văzut imediat. Am să văzut imediat unde o plasem. Vedem unde plasăm comanda. Aici i-am dat balană.
Hai, dăm blană. O dăm în blană, ia vedem, o dăm în blană. Ia. Am dat-o în blană, deci... Deci am dat-o în 30. Domnul ăsta oricum merge pe contrasens, da? Axel. Da, să se merge pe contrasens. Dacă așa-i place, băi. Centru. Bă, cam sătul, v-am cam plictisit, cred că. Numai centru, centru, centru. Hai să mai încerc, mai schimb și eu ceva. Uite, acușa poate vă mai are ceva nou. Dacă v-au plăcut filmările care le-am avut zilele trecute cu raliu, dacă v-au plăcut, lăsați un coment în la fiecare clip, dacă v-au plăcut filmările de la raliu. Ca să știu și eu. Dacă e bine, dacă a fost bine, dacă nu a fost bine, dacă v-au plăcut filmările, dacă nu, să știu și eu. Abonați-vă la canal Pavel Coșa, la mine. Nu. Vă abonați, stați și vedeți când vă place, gata, dispăreți. Bă, îți place, nu-ți place, rămâi vă abonat, vă, frate. Că sunt și eu abonat la multe canale care nu prea mă uit la toate. Unii urmăresc, nu pe toți. M-am abonat la ăla, m-am abonat la ăla, dar de uitat, mă uit când și când. Că dacă aș fi să stau să mă uit la toți, nu mai întreg nimica. N-aș înțelege nimica din toată treaba asta. Opa, așa, acum mergem pe Miron Costin. Avem o comandă pe Miron Costin. Și să vedem cine mai rezervă timpul. Cu comenz dacă clientul a plătit cu cash, cu cardul. Nu mai avem bani de livrări. Așa că stăm la mic. Sau ni dă cu cardul. Numără variante. Ia să mergem mai departe.
La treabă. Te apucat de YouTube? Da. Frumos! Frumos afară, dar văd că zorile astea sunt cam urâte. O luăm pe aici și o să mergem pe Miron Costin 19. Să vedem, să vedem după aia cine mai rezervă timpul. Unii mai dă comenzi. Unde o să mai luăm vreo comandă, două. Ar vrea să fac, să arunc la 150 în seara asta. Dacă o faci și mâine la fel, sunt mulțumit. Dacă o faci și mâine la fel, sunt mulțumit. Măcar vineri să fac vreo 50 de lei, 60 de lei, de la 3 ori, dar la 4 ori, până la 11 am luat. Nu o să comentez mai nimica. Așteptăm să se facă verde. Să trecem și noi. A, uite-l mă, și pe ăsta micu. Bă, dar asta nu... Bă, asta e un umi, bă, n-am mai văzut în viața mea numele ăsta. Itonet. Itoquenet. Quenet. A, uite-l, ce mișto. A, nu m-o auzit. Vedem, asta e 39. Ce-ai vrut vorbiești? Ba da, dar nu știi cum mine azi. Hai, pe tip de seară. Asta... Stai să vedem, ești 20. Bă, nu știu. Sperăm să mai dai vreo comandă, dar cel mai bine
fac eu încheierea că de acum mă retrag și eu la corcovilă, la coșcoviță. Așa. Și ce să vă zic? Dacă ar da un like la acest video, m-ar ajuta foarte mult, să cred. Abonați-vă, că nu costă nimica. Dați un share, să vadă și prietenii voștri. Un share pe pagina voastră, pe grupuri, pe ce vreți voi. Așa, ce să vă mai zic? Bază de like, bază de subscribe, adică de abonare. Subscribe înseamnă abonare. Ce să vă mai zic? Dacă v-a plăcut ceea ce ați văzut până acum, adică zilele astea două care au fost cu raliu, dacă v-a plăcut, dați acolo un coment, o abonare, o distribuire, că așa mă ajută tare mult să cresc și eu în abonat. M-ați ajutat foarte mult. Și data viitoare, fraților, voi a fost Pavel Coșa, data viitoare. Pa, pa, fraților!